Salutări, bine ați revenit, eu continui să înregistrez video după video și am ajuns la episodul 7 din seria Pregătește-te, adică vicii. Asta o să fie mai scurt. Când vorbim despre provizii, chiar dacă, să zicem, multă lume va zice, nu sunt de acord cu asta, trebuie să nu uităm că sunt persoane care le-ar fi foarte greu să ducă o viață fără țigări, fără cafea, fără o bere, și atunci trebuie să iei în calcul că există varianta ca lucrurile astea să nu le mai ai pe viitor. Și atunci, în momentul când te duci și îți cumperi ceva ce ție-ți place, da? Să zicem cafea. Cumperi, să zicem, o pungă mare de cafea, ia și una mică pe care o pui deoparte. Cumperi o de-asta de 6 beri, bei doar 5, una o pui deoparte. Și la fel, te uiți la valabilitate. Și începi ușor, ușor și îți faci stoc de ceva. Cumperi, de exemplu, un cartuș de țigări, fumezi doar 9 pachete, unul îl pui deoparte. Și tot așa, sau, de exemplu, din pachet. Ai desfăcut pachetul și zici, ei, din pachetul ăsta voi fuma doar 15 țigări, nu fumezi 20. Începe să vă faceți niște provizii. Și de așa ceva, pentru că, vă dau un exemplu, să zicem că se întâmplă ceva, că e război, că e o criză nasoală și magazinele nu pot fi alimentate. Și după o săptămână nu mai ai magazin țigări, nu mai ai magazin cafea, nu mai ai, nu știu, ce îți place ție. Cum o să fie? În afară de stresul că s-a întâmplat ceva, e o situație nasoală, să nu ai nici lucru care, în ghilimele, te calmează. Eu am fost fumător 25 de ani. Știu cum e. M-am lăsat de fumat am un an de zile de când n-am mai fumat. Și sunt mândru de la 2 pachete pe zi să ajung la 0. Pentru mine e foarte ok. Dar știu cum eram când nu aveam. Adică, mă trezeam dimineața și, aolo, deci altfel nu aș fi făcut lucrul ăsta, dar pentru că țigări mă îmbrăcam direct și mă duceam să-mi cumpăr țigări. Și să nu mai zic că n-am avut perioade în viață când nu aveam bani și nici nu vreți să știți. De asta zic, nu uita că și aceste lucruri, chiar dacă nu sunt ele cele mai bune, sunt necesare. Mai ales într-o situație în care nivelul de stres va crește enorm de mult, e bine să ai ceva care, în ghilimele, te calmează. Că e o țigară, că e o cafeluță, că e o bere, evident, cu măsură, și încercați să vă gândiți, hei, viciul ăsta mă ajută, dacă se întâmplă, să zicem, cum am zis, să nu mai existe așa ceva. Îți permiți să-ți faci deja stocul pentru o viață întreagă sau ar fi bine să începi ușor, ușor să le lași sau să le rărești, cum mai zicem noi, de exemplu, la țigări. Sau poți să ți le faci singur, poți să plantezi tutun, da? Trebuie să găsești o portiță pentru a fi bine pentru tine, da? Chiar dacă nu este poate cel mai sănătos, dar ar fi bine. Luați în calcul că și acest lucru este foarte important. Așa că, pe lângă apă, pe lângă hrană și lucrurile despre care vom vorbi în episoadele următoare, este bine să ai provizii și de țigări sau de cafea sau de un vin, o bere, un whisky, un coniac, nu știu, fiecare ce vrea. Cam atât, asta o să fie un video mai scurt. Sper că nu aveți vicii, dar în caz că aveți, pregătiți o provizie pentru el. Multă sănătate și la revedere!